Viața ca un râu, de Shelley Reid. Fragment 1. 1948. Nu părea mare lucru de capul lui, la început cel puțin. "Să am iertare," a zis tânărul, apucând între două degete unsuroase cozorocul șepcii de baseball roșii zdrențuite. "Încoace-i spre căminul de bărbați?" Așa de simplu. Întrebarea asta banală, venită de la un străin murdar care trecea pe strada mare chiar când am ajuns eu la răscrucea cu Nord Laura. Avea salopeta și mâinile murdare de cărbune, despre care am presupus că ulei de motor sau pușchițe de glot de pe câmp, deși negreala aceea ar fi trebuit să mă lămurească. Avea obrajii mânjiți, pielea bronzată lucea printre picuri de sudoare, de sub șapcă îi năpădeau smocuri de păr negru drept. Ziua de toamnă începuse la fel de normal ca terciul și ouăle prăjite pe care le dădusem bărbaților la micul dejun. Nu-mi sărise în ochi nimic ieșit din comun, cât mă ocupasem de casă și de animalele docile din cotețe, cât culesesem două coșuri de piersiși tomnatice în aerul răcoros al zorilor și îmi văzusem de comisioanele obișnuite trăgând, legat de bicicletă, căruțul hodorogit. Apoi mă întorsesem să pregătesc prânzul. Viața mă învățase însă că extraordinarul stă mereu la pândă dincolo de ordinar, precum lumea adâncă și misterioasă de sub întinderea mării. "Încoace-i drumul spre toate," am răspuns. Nu încercam să o fac pe isteața ori să mă bag în seamă, însă felul în care a tăcut câteva clipe schițând un surâs abia mijit arăta că reacția mea îl amuzase. Mă răscolea prin măruntaie uitându-se așa la mine. "Că adică orășelul chiar micuț," am încercat să o dreg, să-l fac să priceapă că nu sunt eu soiul ăla de fată pe care pun băieții ochii și la care se hlisesc în colț de stradă. Ochii necunoscutului erau la fel de întunecoși și de lucitori ca penajul unui corb și cu o uitătură blândă, asta îmi amintesc cel mai bine la ochii aceia, de la cea dintâi privire până la ultima, o blândețe care părea să-i izvorască din miez și să se reverse precum apa peste ghizdul unei fântâni prea pline. M-a studiat un moment, tot surâzător, apoi, iarăși ducând degetele la cozoroc, și-a văzut de drum către pensiunea lui Dunlap dinspre capătul străzii mari. E drept, pe trotuarul acela crăpat se putea ajunge oriunde. Aveam, pe lângă stabilimentul lui Dunlap, și hotelul Iola pentru mușterii mai simandicoși, cu taverna în spate destinată clienților de dați băuturii. Jerningan Standard era benzinărie, feronerie și poștă, apoi cafeneaua care mirosea negreșita cafea și șuncă, iar mai încolo se găsea magazinul universal al lui Chapman cu produse de păcănie, galantar cu mezeluri și bârfe din plin. La capătul acusean al așezării se înălța impozant catargul de steag între școala unde învățasem cândva și biserica din scânduri albe, unde avea obicei să poposească familia noastră, duminică de duminică, pe când mai trăia mama. Dincolo de acestea toate, strada mare se oprea în banda abruptă a dealului, ca un punct în capătul unei propoziții scurte. Mergeam în aceeași direcție ca și străinul. Să-mi târăsc fratele afară din baraca de pocheriști din spatele prăvăliei lui Jerningan. Dar nu aveam de gând să-i suflu în ceafă. M-am oprit la colț și mi-am ferit de arșița soarelui ochii cu palma, cercetându-l în vreme ce-și vedea de drum. Pășa gale, firesc, de parcă destinația i-ar fi fost doar la următorul pas distanță,
cu brațele legănate pe lângă trup și capul cumva puțin tele rămas în urmă. Tricoul alb și ponosit îi venea bine întins pe sub bretelele nădragilor de salopetă. Era subțiratic, cu umeri musculoși de argat. De parcă mi-ar fi simțit ochiatele, a întors dintr-o dată capul și mi-a aruncat un zâmbet strălucitor de alb pe negreala feței. Am tresărit, dată în vileag că mă holbam. M-a furnicat pe grumaz un val de dogoare. Iarăși și-a atins cozorocul șepcii, a întors capul și și-a urmat drumul. Deși nu puteam sări chipul, aș fi pus să rămășească încă rânja. Știu, uitându-mă în urmă, că a fost un moment de cotitură, fiindcă m-aș fi răsucit pe călcâie și aș fi apucat-o înapoi spre nord Laura, spre casă și gătitul bucatelor l-aș fi putut lăsa pe Set să vină singur pe 2 cărări până la fermă, să se poticnească în prag chiar în fața tatei și a unchiului Og și să-și încaseze papara. Aș fi putut măcar să trec pe cealaltă parte a străzii, să pun între cele 2 trotuare câte o mașină în trecere și un șir de blot tremurători îngălbeniți. N-am făcut-o însă și asta a însemnat o diferență ca de la cer la pământ. În schimb, am mers înainte călcând mărunt și rar, un pas după altul, simțind intuitiv însemnătatea fiecărei alegeri de a ridica, întinde, apoi de a coborî în pământ talpa. Nu-mi vorbise nimeni despre atracția dintre sexe. Prea mică la moartea mamei, nu apucasem să aflu de la ea tainele cu pricina, deși nu-mi închipui oricum că mi le-ar fi împărtășit. Mama fusese o femeie cuvincioasă, tăcută, temătoare de Dumnezeu și de ochiul străbătător al comunității. Ne iubea pe mine și pe fratele meu. Din ce îmi amintesc, însă afecțiunea îi ieșea la iveală doar în limitele unor parametri stricți, oblăduindu-ne cu frica mare de ziua judecății de apoi. Îi întrezărisem când și când înflăcărarea ascunsă cu grijă, dezlănțuindu-se pe spinările noastre, lesniți cu pliciul de muște negru de cauciuc, ori în urmele subtile de lacrimi șterse în pripă când se ridica după rugăciune, dar nu văzusem niciodată să-l pupe pe tata, ori, cel puțin, să-l cuprindă în brațe. Deși ai mei își gestionau ferma și familia ca niște parteneri eficienți și de încredere, nu am fost martora vreunei manifestări a acelui soi de dragoste care există între bărbați și femei. Pentru mine, teritoriul acesta misterios nu avea hartă, cu excepție. Mă uitam pe geamul din salon, în amurgul acela posomorât de toamnă, la abia 12 ani împliniți, când șeriful Lyle și-a oprit pe pietrișul ud al aleii de acces automobilul său lung, în alb și negru, și a pășit șovăielnic spre tata, aflat în curte. Prin abureala suflării mele pe geam, l-am văzut pe tata lăsându-se greoi în genunchiul drept, chiar acolo, în noroiul plin de udeala proaspătă a ploii. Așteptam, de fapt, ca mama, vărul Calamus și mătușa Vivian să se întoarcă, fiindcă întârziaseră ceasuri bune cu transportul de piersiși dincolo de trecătoare în Canyon City. Le pândea sosirea și tata, pe care absența lor îl făcea să stea ca pe ace, până într-atât cât își petrecuse toată seara grăblând frunzele înmuiate, cărora îndeoște le-ar fi îngăduit să se transforme în compost de-a lungul iernii. Când tata s-a încovoiat sub greutatea vorbelor lui Lai, inima-mi tânără a priceput 2 adevăruri imense: că membrii lipsa ai familiei mele n-aveau să se mai întoarcă acasă și că tata o iubea pe mama.